mereu. Oricând, oriunde, mereu ca două unde, pe val întins de mare, când una încet șoptește, iar alta încet răspunde, oricând, oriunde, mereu ca două unde, pe aripă de vânt, în viscul de stele și nu mai știu pe unde, oricând, oriunde, mereu ca două unde, ca două frunze în ramuri, când una cheamă într-una, iar alta se ascunde, oricând, oriunde, mereu ca două unde, tu vii încet spre mine, alerg spre tine eu, mereu, oricând. Reversul sentimentelor. Câine, vino și mușcă din frica mea. Albină, înțeapă-mi lenevia mea. Ciocârlie, sparge-mi tăcerea mea. Lupule, prinde-mi oaia mea. Vulpeo, prinde-mi o găină a mea. Pisico, prinde-mi șoarecele al meu. Ursule, mușcă din slăbiciunea mea. Tigrule, mușcă din spaima mea. Leule, mușcă din furia mea. Iepure, mușcă din fuga mea. Numai tu, calule, nu mă mușca. Nu mă mușca. Dincolo. Eu sunt dincolo? De unde tu vrei să ajungi. Eu sunt dincolo, de unde tu vrei să mă alungi. Eu sunt dincolo, de unde toată natura tăcu. Și nu pentru că eu sunt dincolo, ci pentru că dincolo ești tu. Ghici Ces, sunt cea mai apropiată ființă ta. Mă cheamă așa cum a sunat primul tău cuvânt. De toate pe lume mai multe poți avea, dar eu pentru tine numai una sunt. Când ești mic, eu lângă tine-s. Ia ghici, cine-s? Descifrări. Prin amintirile de demult, prin acestea sunt. Prin tata și mama pe care am văzut, prin aceștia sunt. Prin fierbintele sărut, prin acestea sunt. Prin copilul meu născut, prin acestea sunt. Prin vinul ce l-am băut, prin acestea sunt. Prin pomul la gard crescut, prin asta sunt. Prin cocorul sus văzut, prin acestea sunt. Prin zilele ce vin sau au trecut, prin acestea sunt. Starea de spirit. Cad frunzele, cad clipele cu adevăruri. Viorele le-au murit de mult cu adevăruri. Cocorii pleacă rând pe rând cu adevăruri. S-a întunecat și norii plâng cu adevăruri. Te așteaptă sufletul meu bun cu adevăruri. Să faci spre el un singur drum cu adevăruri. Să-mi pui pe viață legământ cu adevăruri. Și să rămân pe acest pământ cu adevăruri. Ia să-mi spui tu, spui. Ia să-mi spui tu, spui, puiul tatei pui. Care e cel cuvânt mai iubit, mai sfânt? Dintre toate lume, mai frumos anume, e cuvântul mamă, ce mi-e tare dragă. Ia să-mi spui tu, spui, puiul tatei pui. Dacă mamă ai, ce cuvânt de al doilea cum e luna mai? Cum să nu știu, tată, e cuvântul plai.
Ia să-mi spui, tu spui, puiul tatăi pui, dacă mama ai și picior de plai, ce cuvânt e al treilea care vrea să-l ai? Ca să zic de mamă, ca să zic de plai, eu mai am nevoie de al nostru grai. Jeepul și Sânea de la Coloniță. Jeepul este o mașină pe care oamenii o numesc în glumă Bobic și nu de aceea că ar semăna cu vreun soi de câine, ci pentru că aduce a mașină veche de origine americană care purta acest nume. Proprietarului îi ziceau Sânea de la Colonița. I-au zis așa prietenii pentru că îi cunoșteau satul în care se născuse, sat ce purta numele de Colonița. I-au zis pentru că li se părea mai cu haz. I-au zis în glumă și așa a rămas. Sânea de la Colonița. Viața pe muche de cuțit. Ce limbă predai dumneata? Limba moldovenească literară contemporană. Nu e adevărat. Numai dracu știi ce limbă predai dumneata. Ieri m-am întâlnit cu un academician de la Chișinău, filolog. Academicianul mi-a spus că măta nu aspir spre limba care trebuie. Cunosc teoria lui Ceban. Domnul propune să nu spunem cravată, dar gât legău. Să spunem nasuflete și nu batistă de nas, etc. Eu nu sunt de acord. Măta, nu ești de acord cu academicienii? Nu. Marele Eminescu a scris: ai noștri tineri la Paris învață, la gât cravatei cum să-i lege nodul. Cravatei și nu gât legăului. Destin între destine. Omul poate fi bogat doar cu duhul. Aceasta este cea mai mare bogăție a lui. Este o mare valoare această bogăție, cu duhul. Talentul se manifestă mai întâi și întâi prin bunătate și omenie. Filosoful gândește cu capul, artistul cu inima, iar criticul ar trebui să gândească și cu una și cu alta. Mă strigă cuvintele. Sufletul, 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 sufletul. Coborârea mult ne doare, sufletul ar vrea să zboare peste munte, peste mare, până steaua arzătoare, până sus la mândrul soare, până la clipa de alinare, până la clipa de împăcare, până la clipa de înălțare. Sufletul,